Bun găsit, dragii mei pești, la citirea generală pentru luna decembrie. Pentru că e luna sărbătorilor de iarnă, vreau și eu să încep citirea prin a vă ura sărbători fericite, împlinite și un la mulți ani. Un an nou fericit, așa cum voi vă doriți. Dar până atunci, haideți să vedem ce vrea să transmită Universul pentru voi, cei care sunteți prezenți aici, în această lună. Ce e nevoie ca voi să știți? Primul mesaj arată că luna decembrie vine cu o schimbare mare, emoțional vorbind. Ar putea fi o schimbare în interiorul vostru. Este vorba de o transformare. Contextul, situația pe care o aduce ca noutate pentru voi luna decembrie vă poate transforma din punct de vedere emoțional. Trăiri, simțiri diferite de ce ați avut până în acest moment. Este o lună foarte importantă pentru voi, o lună a transformării benefice, țin să specific acest lucru. Cheia succesului pentru tine în această lună e încrederea. Aș spune eu că nu doar în această lună, ci în fiecare context, situație și în fiecare moment al vieții noastre, încrederea în noi înșine este cheia succesului nostru. Așadar, este mesajul cum că, indiferent de situații, de, să spunem, contexte în care te-ai putea afla, foarte important este să ai încredere în calitatea ta, în abilitățile tale, în ce ești tu ca om, ca suflet pe acest pământ. Este o lună în care vei lucra foarte mult cu emoțiile tale. Aș spune eu că este o lună intensă pentru voi din punct de vedere emoțional. Ar putea avea loc acolo niște schimbări surprinzătoare pentru voi. Da, ce te deranja până acum ar putea să devină indiferent. Ai putea avea mai multă bunăstare în interiorul tău, pentru că întotdeauna schimbările astea, chiar dacă vin pentru noi cu provocări, ele ne fac să depășim anumite bariere pe care noi le avem și să simțim cu adevărat viața. Este o lună în care, iată, ți se dă ocazia, mi-a atras atenția această imagine, în care să poți privi partea de lumină sau partea de întuneric. Lucrând cu emoțiile tale, poți să faci această alegere, pentru că întotdeauna există o alegere. Trăim într-o lume duală, totul este și bine și rău, dar alegerea este la noi. Ce aleg să văd dintr-un moment, dintr-un context, dintr-un om, din orice în viața asta? Alegerea este întotdeauna a noastră. Ai putea avea anumite trăiri, simțiri care te vor ajuta să înțelegi ce este mai bine pentru tine și pentru viața ta de acum încolo. Iată, ar putea fi o lună în care să constați că ești parte din divinitate. Fiecare dintre noi avem un Dumnezeu interior. Acel suflet pe care noi îl numim suflet, spiritul nostru. De multe ori nu suntem conștienți de acea parte divină din noi. Ei bine, la voi, luna asta poate aduce această conștientizare că ești parte din divin, că ești mai mult decât ceea ce poți vedea cu ochiul liber în oglindă. Se deschide o ușă pentru tine, o poartă. E momentul în care îți dai voie să simți altfel legat de viitorul tău. Aș spune eu că te văd în luna decembrie pășind încrezător, încrezătoare către o nouă etapă din viața ta. Este o inimă deschisă. Poate mai aveai acolo ceva de eliberat, de curățat. Se poate produce această transformare care te ajută pe tine să mergi încrezător sau încrezătoare în următoarea etapă de viață. Aș adăuga aici că simt că poți da drumul la tot ceea ce tu ai ținut până acum și ai dorit să fie altfel. E momentul acela de înțelegere
că totul s-a întâmplat așa cum a fost mai bine pentru binele tău suprem. Avem un mesaj care s-a întors, este un mesaj suplimentar și întotdeauna țin cont de el. Este 10 de băte. 10 de băte ne arată greutățile tale, provocările prin care tu ai trecut, prin care încă poate treci în acest moment în viața ta. Dar aici, cartea asta a venit să-ți spună că se termină. Da, se poate încheia. Poate ai nevoie să ceri ajutorul. Cere-l! Poate ai nevoie să îți iei o pauză. Văd aici stres, văd dezechilibru datorită problemelor prin care tu ai trecut în ultima perioadă. Este momentul să spui stop. Este momentul să te eliberezi de toată acea povară pe care ai cărat-o, pe acest drum care a fost, să spunem, anevoios pentru mulți dintre voi. Și nu doar pentru zodia voastră. Eu cred că ultimii 2 ani au fost provocatori pentru toate zodiile. Dar haideți să vedem mai multe detalii ca și energii din tarot. Energia generală pentru voi, cinciul de băte. Iată cauza acestei schimbări emoționale. Parcă ești aici înconjurat de oameni care mereu au ceva de spus, care mereu te împiedică să faci ceva. Parcă ești aici într-un mediu conflictual, competitiv. Mereu și mereu trebuie să fie o luptă aici la tine. Ar putea fi motivația ta. Ar putea fi momentul în care să privești altfel decât ai făcut până acum această situație. Să o privești ca pe o provocare, nu ca pe o piedică. Să o privești ca pe ceva ce te motivează să poți mai mult, să vrei mai mult, să faci schimbarea. Da, poate fi acasă, poate fi la muncă. Nici nu contează. Cert este că există acest conflict în viața ta în care sunt implicate mai multe persoane. Da? Dar, repet, depinde de alegerea pe care o faci tu. Poți privi acești oameni ca o piedică și să renunți, sau poți privi situația ca o motivație. Pot și eu depășesc această situație. În poziția ta, Regina de Spade, poate veni aici cu ideea de detașare emoțională, ceea ce este extraordinar. Da, e adevărat, mergi mai mult pe logica ta, pe mentalitatea ta. Este vorba și de o comunicare mult mai eficientă, autoritară, începi să impui niște limite celor care se bagă în viața ta, care poate ți impun anumite lupte în care tu nu vrei să intri. Poate fi și o relaționare cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător, pentru unii dintre voi. Poate ai de-a face cu o femeie autoritară, distantă, detașată. Dar toate astea vin ca o mască, pentru că această femeie a suferit foarte mult. Poți fi tu, poate fi o persoană cu care interacționezi luna decembrie. Provocarea pentru tine este planul tău de viitor sau reconfigurarea traseului tău. Tot ce se întâmplă, nu se întâmplă așa. Mi-a venit treaba asta. Oare de ce? De-aia e bine să ne punem întrebări. Provocarea ce a venit sau vine în viața ta în luna decembrie vine cu un scop. Este atenționarea divină că nu ești pe drumul corect și că ceva trebuie să schimbi. Asta ești provocat sau provocată în luna decembrie. Cumva cartea asta spune, hei, trebuie să o iei pe altă parte. E nevoie să-ți refaci planurile pe care le-ai avut până acum. Poate ai încercat, poate ai făcut tot posibilul și iată ce a ieșit, ce iese. În mintea ta e o nevoie acută aici de odihnă de care ai putea să ai parte în luna decembrie. Îți iei mai mult timp cu tine să analizezi, să îți găsești răspunsurile de care ai nevoie, să te refaci, pentru că aici a fost foarte mult. A fost destul de greu pentru sufletul tău. E o refacere. Poate unii chiar aveți o problemă de sănătate și luna decembrie vine cu refacerea asta a voastră. Poate alții ați suferit din alte motive și te poți reface în luna decembrie. Timp cu tine, de analiză,
de planuri noi de viitor, strategii noi, la care poate nu te-ai gândit până acum. În mintea ta e o anumită persoană. Inconștient încă te gândești sau te gândești permanent la această persoană. Simt că e vorba de o legătură de iubire pentru unii dintre voi. Alții vă puteți gândi la acel echilibru, vindecare, echilibru interior. În interiorul nostru, cu toții avem o energie feminină, masculină și ne dorim acel echilibru pentru că atunci când există echilibru între energiile astea, totul merge perfect, frumos, armonios în viața noastră. Te gândești la această relație, este o posibilă manifestare a ta de relație armonioasă, iubire sinceră, frumoasă, echilibrată. 10 de monede arată că tu îți poți atinge obiectivul în luna decembrie, indiferent de circumstanțe, de piedici, de conflicte, de bariere pe care le poți întâmpina. Iată, în ceva timp de acum încolo, tu poți ajunge la obiectivul tău. 10 de monede pentru fiecare poate fi un obiectiv diferit, că e o citire colectivă. Pentru unii poate fi acea familie, relație împlinită, cu cățel, cu purcel, cu casă, cu masă, în care să te simți în siguranță, să simți stabilitatea și durabilitatea acelei relații. Pentru alții poate însemna un obiectiv financiar, poate îți dorești o sumă de bani, o poți primi, poate, nu știu, e vorba de vreo moștenire, pentru că e situație legată de familia ta, îți dorești o familie fericită, împlinită, da, poți avea în luna decembrie. Treiul de spade arată durerea ta. Durerea poate procesului prin care a trebuit să treci ca să ajungi aici, durerea încă persistentă față de ce a fost, durerea poate a planului care n-a ieșit așa cum tu ți-ai fi dorit și nevoia asta de a face un alt plan. E un strigăt aici. De aici va veni schimbarea ta. Din durere vin schimbările cele mai mari. De aia ar fi potrivit să înțelegem și să nu mai fugim de durerile astea, pentru că ele ne pot aduce conștientizări, revelații care ne schimbă total, radical viața. Doiul de monede arată nehotărârea ta. Parcă ceva te mai trage înapoi, dar în același timp cântărești și opțiunea nouă care apare în viața ta. Oscilezi, amâni planul vechi cu planul nou, alegerea veche cu alegerea nouă care apare în viața ta. Este un moment foarte important, chiar dacă ai tendința asta de a amâna, îți dorești să fie alegerea bună de data asta. Simt și o oarecare teamă, dacă nu e alegerea corectă, dacă nu fac bine. Fii convins, convinsă că faci tot ce e mai bine pentru tine. La momentul potrivit. Soarele, wow, ce frumos! Ce frumos! Aici arată transformarea. E de la agonie la extaz la voi. Luna decembrie, da, din agonia în care ești, te scoate la lumină și aduce soarele ăsta pe strada ta. Așa mi-a venit metafora. Poate să fie o împlinire, o reușită, un succes atât de mare. O dorință împlinită, care poate la momentul ăsta al suferinței o vezi imposibil de îndeplinit. Sau poate fi și mai surprinzător să vezi atunci când dai drumul controlului că lucrurile se așează mult mai bine decât credeai tu. E o surpriză aici, e o surpriză, un miracol, aș spune, pentru voi. Iar 6 de spade, ca și concluzie pentru citirea ta, arată procesul ăsta de vindecare, de soluționare, de rezolvare. Este practic, arată momentul în care te îndepărtezi de toate problemele, conflictele, durerea, suferința și ușor, ușor, chiar dacă peisajul încă nu arată extraordinar de bine, ușor, ușor, ajungi aici, la soarele ăsta.
Important e că te-ai pus în mișcare. Important e că a început procesul și te va duce cu siguranță acolo. Acolo unde e locul tău. Unde meriți fericire, împlinire, iubire. Este o lună minunată. Este o lună în care transformarea îți poate aduce această bucurie și succes. Sfatul pentru tine, pentru a putea păși încrezător, încrezătoare în acest nou pentru tine, pentru că e nou, da? E un viitor la care poate nu te-ai gândit. Ieși din zona de confort și este extrem de concludent acest mesaj. E cât se poate de util. Da, poate te-ai obișnuit așa cum a fost până acum, poate te-ai obișnuit acolo unde ai fost până acum, dar tu știi că deja e prea mult de nesuportat această durere. Ia-o ca pe un mesaj divin ca să înțelegi că schimbarea e la tine. Și da, schimbarea e la tine întotdeauna. Tu poți schimba prin alegerile pe care le faci, pentru că poți să alegi să rămâi aici, unde există suferință, sau poți alegi, să alegi să mergi mai departe, să mergi într-un loc unde nu știi cum va fi, dar dacă e mai bine. Nu? Dragilor, eu vă mulțumesc din suflet că sunteți aici alături de mine. Sper din suflet să vă ajute mesajele pe care le transmit cu tot sufletul. Vă mulțumesc pentru mesajele, pentru susținerea din întregul an pe care l-am avut împreună și vă urez un an nou fericit și sărbători împlinite. Aștept cu mare drag să-mi spuneți cum ați rezonat cu citirea. Vă pup!